Salutare! Cafea este gata? Și încep știrile la miezul nopții. Bun. Începem cu niște știri foarte interesante. Amuzante, dar interesante în același timp. Corect. Primul din ele este că domnul Dragnea a fost un lider PSD și a făcut canal de YouTube de gătit. Continuăm cu Donald Trump, care e primul președinte SUA care a reușit să intre la închisoare. Wow! Al treilea subiect pe seara aceasta este că TikTok a luat și ban și amendă. Să fie sfârșitul aplicației? Uai, sper să nu. Terminăm cu frații Tate, faimoșii frații Tate. Top G's ies din închisoare. Top G. Ok. Noi o să revenim imediat cu știrile. Pam. Bun, și trecem la primul punct din seara asta. Canalul lui Dragnea, Bucătăria de acasă se numește, promovează mâncarea sănătoasă, după cum anunță chiar fostul lider PSD, care precizează că la fiecare rețetă va prezenta și beneficiile principalelor ingrediente. Prima rețetă de mâncare prezentată de domnul Liviu Dragnea este mâncare de fasole galbene. Mai mânca așa ceva? Mai ales făcută de Dragnea. Eu nu mănânc legume. Deci, dar dacă ar fi făcut așa un grătărel cu niște mici așa, rămâne de discutat acolo, sincer. Oricum, legat de chestia asta, nu știu dacă ai văzut video pe YouTube, s-a făcut atât de multă caterincă în comentarii. E normal, citești pe aia, că vorbești despre Dragnea. Da, totuși, da. Dar hai să lăsăm caterinca la o parte. Ok. Hai să ne uităm la singura parte posibilă. Care e? Păi, din bucătăria lui nu prea are ce să fure. Wow, hai să lăsăm caterinca deoparte. Cu singura condiție să fie bucătăria lui, să nu o fi furat. Ok. Și pe aia. Totuși nu pot să nu mă întreb ce-o fi fost în capul lui de la lider de partid să se apuce de gătit, practic. Bă, păi știi cum e la pușcărie, că el a fost în pușcărie și... Da. Știi cum e la pușcărie, mă, pe o palmă, un pum, un cuțit la gât, o fi la cuțit, o fi zis, dați-mă o ceapă că vă fac să plângeți. Pam. Puteam okay. 2-3 ce pe acolo eu făcut ce a folosit cuțitul. Fasole galbene pe stăi și o vedea, asta e meseria mea. Da. Ies din pușcărie, mă apuc de YouTube. Și-a găsit vocația cu ajutorul unui cuțit, putem spune. Ok. Da, eu sunt curios cât de bine poate să gândească fost lider, adică fiecare are skill-urile lui și chestiile lui. Da. Chiar gândește bine, dar totuși, chiar sunt curios. Eu aș vrea să iau lecții de gătit de la Liviu Dragnea, sincer zic. Să mă vezi peste 2 ani. Lecții de gătit de la Dragnea. Gordon Ramsay, mă va angaja ca spălător de vase. Deci Gordon Ramsay, dacă sunt aici, vedeți dacă acest video, am avut un trailer foarte aprendiz. bun, da. Toate ca toate, dar ai observat că are 340.000 de views-uri la primul lui videoclip? Mi se pare enorm, genial la modul ăla. Noi visăm la așa ceva, nici nu visăm la așa ceva, sincer zic, e ciudat. Da. Extrem de multe. Da, mi se pare ciudat pentru că eu gen am văzut videourile. Am văzut primul episod cel puțin. Ok. Și singura chestie de calitate care mi se pare la videoul ăla este rezoluția, care acolo poate de 4K. Wow. Să-l vezi pe Dragnea mai bine, că în rest. Auci. Hai să facem și noi asta. Ce, să punem un 4K, punem deja. Deci dacă ăsta e motivul, o să avem și noi mâine 340.000 de views-uri. Cu siguranță. Bă, dar gândește că Dragnea o spart piața, pentru că de acum toți politicienii o să înceapă să facă YouTube. Imaginează-ți doar așa, titlul de ultimă oră: Băsescu face cursuri de hairstylist. Pe asta aș vrea să o văd, sincer. Cum ar fi? Toți cu freza lui Băsescu. Dar ce zici de domnul nostru președinte Iohannis? Se apuce pe YouTube să facă cursuri de dicție? Iohannis, pe bune? Eu cred că n-aș mai folosi YouTube în veci dacă aș vedea Dăncilă cursuri de română avansată. Cum ar fi să aibă un playlist, știi? Următoare generație distrusă. Cursuri avansate. Avansate. Eu zic să continuăm cu următoarea știre. Lăsăm pe Dragnea la o parte și luăm pe fostul președinte al Americii. Ok. Faimosul Donald Trump.
Ce s-a întâmplat? Primul președinte SUA care a reușit să intre în închisoare. Ia auzi ce zic aici știrile. Fostul președinte american va fi formal în custodia poliției până în momentul finalizării procedurilor de identificare și de prezentare a acuzațiilor. Părea atât de ireal. Mă vor aresta. Nu-mi vine să cred că acest lucru se întâmplă în America. Să facem America mândră din nou, a transmis Donald Trump într-un mesaj postat pe platforma Truth Social, cu puțin timp înainte de prezentarea la sediul parchetului din Manhattan. Donald Trump a fost pus sub acuzare săptămâna trecută de o instanță judiciară din orașul New York într-un caz privind plăți ilegale făcute în campania electorală din 2016. Frate, 2016. 7 ani? 7 ani. Vorbim de România. Că 7, aproape 8 ani. Aproape 8 ani. Wow. Nu 7 ani, ai dreptate, 7 ani. Dar totuși, S-a mișcat încet. totuși, adică hai să fim serioși. Wow. Da, se pare că președinte o fi ascuns chestiile una alta. nu se știe. Nu se știe. Nu știu, dar dacă se mișcă... Tot ce se știe e că Donald Trump a luat-o pe urmele lui Dragnea. Clar, așa s-a întâmplat și cu domnul Dragnea. Domnul Trump, vă rugăm, când ieșiți din pușcărie să nu vă apucați de bucătărie. Cum? Wow. Da. Donald Trump featuring Dragnea. Wow. Vedem. Ce 340.000 de views-uri? Milioane. Milioane. Wow. Bă, la cât e de faimos Donald Trump. Nici nu mă miră, tu știai? Are și o colecție de NFT-uri. Donald Trump, Are NFT-uri. NFT-uri. Cu ce? Cu jilava? Adică, cu ce? Da, NFT-ul special. Donald Trump și Dragnea. Eu aș cumpăra NFT-ul de la Donald Trump, dar știi cu ce să fie? Cu freza lui. E normal că pentru freza aia odată și odată trebuia să intre la pușcărie, tu ai văzut-o? Wow. Că din câte am văzut are perucă, nici nu are freza, adică da. seama. Au. Asta okay. da, tare, asta da. Trecem la o știre mai tristă, să spun așa, din anumite puncte de vedere. Mi se pare că TikTok-ul a luat și bani și amendă. Directorul executiv al TikTok a fost audiat joi în Comisia pentru Energie și Comerț a Congresului Statelor Unite pentru a da explicații cu privire la securitatea datelor și siguranța utilizatorilor. Xu Zhishu a încercat să-i convingă pe congresmeni că aplicația de partajare video este extrem de populară, aici are dreptate, și nu ar trebui să fie interzisă, relatează The Associated Press. Parlamentarii americani l-au interogat joi pe directorul executiv al TikTok despre securitatea datelor și despre conținutul dăunător și au privit cu scepticism afirmațiile făcute de Xu Zhishu, care a dat asigurări că aplicația consideră prioritară siguranța utilizatorilor, motiv pentru care nu ar trebui interzisă. Înțelegi? Da, n-ai auzit cât a fost amenda? Au luat amendă? Da, de la englezi, da, au luat amendă de la englezi, 12 milioane de dolari, dacă nu greșesc ceva de genul. Wow, ok. Da. Gândește, America îi dă bani, englezii îi bag amendă și face omul face și mai mult. S-au pus toți contra TikTok-ului, eu nu înțeleg. Mă gândeam că, americanii se trag din Anglia, nu englezii din american, dar bună asta. Să copiază unii pe alții de nu numai, s-au pus toți contra TikTok-ului. Da. Apropo de asta, nu știu dacă ați urmărit fail-urile și videoul de la congres, dar sunt niște fail-uri super grozave. O să vă lăsăm imediat un video despre chestia asta. Does TikTok access the home Wi-Fi network? Only if the user turns on the Wi-Fi. I'm sorry, I may not understand the... So if I have a TikTok app on my phone and my phone is on my home Wi-Fi network, does TikTok access that network? It will have to access the network to get connections to the internet, if that's the question. Is it possible then that it could access other devices on that home Wi-Fi network? Congressman, we do not do anything that is beyond any industry norms. I believe the answer to your question is no. It could be technical. Let me get back to you. Okay, I'd appreciate it if you could answer that. Deci, eu zic așa, domnul Show, dacă deschid acum aplicația de pe TikTok, o să ne preia chinezii canalul nostru de YouTube. Da. Aoleu, eu zic să trecem la ultima știre și una din cele mai vorbite știri a României. Ok. Pentru că este vorba de faimoșii frații Tate. Top G's
ies din închisoare. În sfârșit. Auzi aici. Auzi la ei. Frații Tristan și Andrew Tate vor fi eliberați din arestul preventiv în urma unei decizii luate vineri seară de Curtea de Apel București. Instanța a decis că ei să rămână în arestul la domiciliu. La ieșirea din penitenciar, Andrew Tate a spus în română: mergem acasă. În urmă cu 2 zile, Curtea de Apel București decidea păstrarea celor doi după gratii. Frații Tate se află în arest din data de 30 decembrie 2022. Sunt ceva lui, Sunt. Da. Împreună cu 2 complici, o fostă polițistă și iubita lui Andrew Tate, mandatele lor fiind apoi prelungite de mai multe ori de către judecători. Epic. Da. Andrew și Tristan Tate, care au cetățenie britanică, cele 2 tinere complice, Alexandra Luana Radu și Georgiana Manuela Nagel, sunt acuzați că au constituit un grup infracțional organizat în scopul racolării, cazării și exploatării prin obligarea unor femei la crearea unor materiale cu conținut pornografic destinate difuzării contra cost pe site-urile de profit. Din această activitate ar fi obținut importante sume de bani. Îți dai seama că Logic, pornografia se vinde foarte bine în ziua de azi. extrem de bine și banii care poți să-i faci cu așa ceva. Da. Se pare că Trump intră, frații Tate iasă. Donald Trump își lasă peruca la intrare, frații Tate își lasă barbă la ieșire. Frații Tate, Da, barbă. da, o să vă punem aici o fotografie. Au gen barbă, preot style. Deci wow. Domnule patriarh Daniel, se pare că o să aveți noi recruți pentru postul de preot. Da. Da, eu mă întreb, tu te-ai întrebat vreodată dacă ei voiau să intre în pușcărie? Eu zic că voiau să intre în pușcărie, frații Tate. De ce să intri în pușcărie? Ca să iasă din pușcărie cum a ieșit din Matrix. Vă arătăm noi cum se face. Da, corect. Ieșim și din asta. Zice, de la top jail la top G again. Ce culoare are celula ta? Ok. Bă, eu sper ca celula lor să nu fie avut aceeași culoare ca celula lui Dragnea. De ce? Pentru pur și simplu fapt să nu facă să devină Hustle University în How to Cook a Sarma University. Că vorbea de gătit. Da. Tu îți dai seama să Super. fie apucat și ei de cuțite. De data asta frații Tate featuring Dragnea. Plus ajutor Donald Trump. L-a spălat de vase. Da, cam asta au fost știrile din seara asta. Sper că au fost amuzante, cel puțin pentru noi au fost. Noi o să ne vedem și data viitoare, poate cu noi știri mult mai interesante. Scuzați-ne pentru voce, dar suntem răciți amândoi. Dați un share, un like. Și nu uitați de cafeluța de la miezul nopții. Totuși, faceți-vă o cafea. prinde bine. Și așteptați următorul video. Următoarele news-uri. Noi ne revedem data viitoare. Pa! Pa!